Ministrul Energiei, Virgil Popescu, a avut ieri o întâlnire de lucru cu unul dintre marii exploratori ai aviației, și anume președintele Fundației Solar Impulse, ambasador ONU pentru mediu și consilier special al Comisiei Europene. Am parcurs împreună analiza sectorului energetic românesc și am avut un schimb de idei excelente privind o abordare mai inovativă a tehnologiilor curate care ne protejează mediul și care pot fi de asemenea foarte profitabile. Scopul nostru este să prioritizăm cât mai multe soluții pentru România și să avansăm toate implementările necesare energiei curate și eficiente. Energia nucleară a fost una din temele principale pe care le-am adus în discuție, prezentând toate oportunitățile și instrumentele pe care le avem în sfârșit la îndemână pentru a ne îndeplini toate țintele. Am transmis că decarbonare fără energie nucleară nu se poate, a precizat Virgil Popescu, ministrul energiei, pe pagina sa Facebook.